În cadrul unei conferințe județene extraordinare a Partidului PSD Sălaj și-a ales joi 6 februarie noua echipă de conducere. Pentru funcția de președinte au candidat Ionel Ciunt, primarul municipiului Zalău și fostul prefect Florin Florian. Din cei 106 delegați prezenți la conferință, 62 i-au acordat votul lui Ionel Ciunt și 44 contracandidatului acestuia. Echipa de conducere a PSD Sălaj a fost completată de Sergiu Panie, vicepreședinte al Consiliului Județean Sălaj, ca președinte executiv, care l-a învins pe contracandidatul său Dan Ghiurco, primar al orașului Jibou, și Alin Demle, consilier județean, ca secretar executiv, care a obținut mai multe voturi decât contracandidatul său Teodor Bălăjel, viceprimar al municipiului Zalău. În cadrul conferinței de alegeri a organizației PSD Sălaj, Comisia de numărare a voturilor alasă în cadrul conferinței organizate de PSD Sălaj, din data de 6 februarie 2020, a procedat la desigilarea urnelor de votare, s-a numărat, centralizat voturile exprimate pentru alegerea organelor de conducere ale organizației și a delegațiilor la Congresul PSD, constatând următoarele. 1. Pentru funcția de președinte al organizației. Au fost înscriși pe buletinul de vot număr de 2 candidați. Procedând la numărarea voturilor, cuprinse în buletinele de vot, Comisia a constatat următoarele. Numărul de voturi exprimate, 106. Numărul de voturi valabile exprimate, 106. Numărul de voturi nule, 0. Candidații au obținut un număr de voturi valabile exprimate după cum urmează. 1. Ciunt Ionel, 62. 2. Florian Florian, 44. Se declară ales președinte al organizației, domnul Ciunt Ionel, care a întâlnit cel mai mare număr de voturi. 2. Pentru funcția de președinte executiv al organizației au fost înscriți pe buletinele de vot un număr de 2 candidați. Procedând la numărarea voturilor cuprinse în buletinele de vot, Comisia a constatat următoare. Număr de voturi exprimate, 106. Număr de voturi valabile exprimate, 105. Numărul de voturi nule, 1. Candidații au obținut un număr de voturi valabile exprimate după cum urmează. 1. Ghiurco Dan, 40. Panie Sergiu, 65. Se declară Panie Sergiu de Cătine și Mâine. 3. Roman. Pentru funcția de secretar executiv al organizației au fost înscriși pe buletinul de vot număr de 2 candidați. Procedând la numărarea voturilor cuprinse în buletinul de vot, Comisia a constatat următoarele. Număr de voturi exprimate, 106. Număr de voturi valabile exprimate, 105. Număr de voturi nule, 1. Candidații au obținut un număr de voturi valabile exprimate după cum urmează. 1. Bălăjel Teodor, 50. 2. Demne Alin, 55. Secretar executiv, domnul Demne Alin. Semnează comisia de numărare a voturilor, Vicente Gheorghe, Berescu Călin, Pop Gheorghe, Maxim Sorin și Oricaș Marius. În vârstă de 56 de ani, Ionel Ciunt este de profesie medic veterinar. A fost director executiv la Direcția Sanitar-Veterinară și pentru Siguranța Alimentelor Sălaj, de 2 ori prefect, administrator public al județului și din 2016 este primar al Zalăului. Mulțumesc că mi-ați acordat încrederea, e o misiune grea, dar dacă asta mi-am dorit, asta s-a întâmplat. Am pornit la drum cu 2 colegi care, din păcate, n-au reușit să obțină voturile necesare, Mariuca, suficiente. Mariuca. Vom putea să lucrăm și în formula care a ieșit în urma votului exprimat de colegii din partid, fără nicio problemă. Avem treabă multă și de luni o să discutăm, într-adevăr, despre măsurile care se impun, măsuri eficiente, măsuri prin care să câștigăm și să reconstruim organizațiile locale din fiecare comună, măsuri care, în final, desigur, să ne ducă spre victorie la alegerile care urmează. Mulțumesc din suflet